Salut, bine ați venit la Military Test. Astăzi vă prezint un briceac de la Browning. Este o replică made in China. Are clips pentru prindere la curea, lamă pentru tăiat chingă sau șnur, pin pentru loviri, are prăsele din lemn și metal, deschidere asistată, blocaj liner lock, model DA308, pin pentru deschidere cu o singură mână, lungime totală 23 de centimetri, lungime închis 13,2 cm, lungime lamă 9,7 cm, lățime lamă 3 cm, grosime 3 mm și o greutate de 192 de grame. Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube, subscribe